Putem să spunem din toată inima, slăvit să fie Domnul. Amin. Pentru cei doi, în mod deosebit, dorim Domnul să-i binecuvinteze. Amin. În general, și este normal să fie așa, la nuntă este bucurie. Și scrie în Cântarea Cântărilor în 3 cu 11, ieșiți fetele Sionului și priviți pe împăratul Solomon, cu cununa o care l-a încununat mama sa în ziua cununiei lui, în ziua veseliei inimii lui. Numai că uneori se constată că după nuntă sau mai târziu în viață, bucuria se diminuează, la alții chiar se pierde. Ce se poate face ca să rămână entuziasmul, dragostea? Poate ați observat că eu nu întreb pe Mir dacă se iubesc și dacă se vor iubi. Acum mai clar că se iubesc. E de prisos, îmi pare întrebarea. Dacă va fi de acum bucurie, împlinire? Aș vrea să rămânem puțin în Cântarea Cântărilor și să pun o întrebare. Poate mai puțin pentru ei, pentru cei care sunt căsătoriți. Pentru soți, cine este soția ta pentru tine? Și respectiv, cine este soțul tău pentru tine? Pentru părinții lui este cineva. A ei, ea este cineva. Pentru societate, fiecare este cineva. Pentru biserică sau în biserică, fiecare e cineva, are o slujbă, un statut al lui. Dar în familie, cine este celălalt pentru tine? În Cântarea Cântărilor, în capitolul 4, de la versetul 1, știți că această carte e așa cu liniuțe de dialog, dar spuse la urmă, nu se observă bine? Apare o descriere a lui pentru ea. Și începe așa, de sus în jos, nu o să citesc toate versetele, nu-i cazul. Ce frumoasă ești, iubitul, ce frumoasă ești! Și începe. Ochii tăi, părul tău, dinții tăi, buzele tale, gâtul tău, așa mai departe. O aprecia din punct de vedere fizic. Este și o altă descriere a ei în capitolul 7. De data asta o ia de jos în sus. Și începe. Ce frumoase sunt picioarele, încălțămintea ta, fată de domn, coapsele tale, pântecele tău, și ajunge la gât, la cap. Interesant. O tătulată sus în jos, de jos în sus. Soților, faceți astfel de apreciere soțiilor dumneavoastră. Așa, pe rând. E normal, e natural, dacă ar fi să le întreb în biserică, nu spun că sunt sfioase. Așteaptă. Aș putea să justific să spun că este biblic. Și ea la rândul ei, mă refer tot la aspectul fizic, face câteva aprecieri. Mă opresc în capitolul 5 și la versetul 10. Iubitul meu este alt și rumen. Capului, ochiului, obrajului, mâinilui, picioarele lui. A descris cu caracteristicile masculine. Face și dumneavoastră astfel de observații? Știți cum sunt oamenii firești? Fac observații numai câteodată sau fac observații când cineva bacă s-a îngrășat, bacă a chelit, bacă... Păi nu scoate în evidență cele negative. Spune-le pe cele pozitive, până sunt. Când dacă îmbătrânim, se mai perimează. De ce cred că este important să ne apreciem reciproc? În primul rând, pentru că noi apreciem creația lui Dumnezeu. Spune David în Psalmul 139, Doamne, te laud că sunt făptură așa? De minunat. Dar să se laude numai fiecare pe sine? Să spună, băi, uite-te la mine cum arată, vezi, uite, arăt bine. Sunt întreg, sunt drăguță, știu eu, drăguță, înalt sau cum îi. Zice în 2 cu 1, eu sunt un crin. A spus ea. Zice că i-a dat lui ideea, cum să zic. Și apoi spune și el, după lingea dialog, da, ca un crin. Și nu oricum, în mijlocul spinilor, așa este iubita mea între fete.
Și ea de acolo, zice, ca un măr între copaci și păduri, așa este prea iubitul meu între tineri. Adică față de alții, e cu totul și cu totul special. Că așa este normal să ne privim în viața de familie. În afară, nu-i normal să descrii o altă femeie cum este. Sau să povestești alt bărbat. Eu puțin mi-este sfială de predicatorii care spun că o soră așa frumoasă, cu ochii așa, băi, lasă să povestească bărbatul cum-i ochii. Tu spune, o soră evlavioasă, credincioasă, că tu-mi rogată, credincios, harnică și aprecieri care sunt potrivite în afara familiei. Astea sunt în familie. De altfel, în afara familiei, nici n-ar trebui tare să ne dezgolim să știe alții cât sunt de rotunde coapsele. De alea se pot face în familie astfel de aprecieri. Apoi, vreau să observăm, sunt mai multe versete care prezintă așa ceva, că nu se opresc la descrierea fizică. Că așa sunt unii oameni. Scrie în Geneza că oamenii au luat pe fetele care sunt frumoase. Dar valoarea unui om nu stă numai în forma fizică. Scrie în capitolul 4, de la versetul, la 7 încheie descrierea și spune, ești frumoasă de tot, gata. N-ai niciun cusur. Apoi spune de la versetul 9, mi-ai răpit inima, soră mireasă, mi-ai răpit inima numai cu o privire. Și astea sunt importante. Trecem la aspectele sufletești. Ochii sunt într-un anumit fel de culoare. Dar cum privești, asta ține de starea interioară. Apoi, versetul 11, miere picură din buzele tale, miere și lapte se află sub limba ta. Că degeaba spui că e buzele frumoase, dar dincolo se ascunde limba de șarpe. Asta ține de prisosul inimii, de cele mai de substrat, de interior. Surorilor, ați vrea să vă laud de bărbații că sunteți de frumoase și la 40 și la 60 de ani, că tot se păstrează din frumusețe. Dar vreți să aibă ce să vă laude și cum vorbiți și cum vă este privirea să fie așa senină. Păi te-a luat de nevastă, era așa frumoasă, senină. Mi-am amintesc undeva, erau doi tineri, așa se priveau de cu drag și îmi spune tatăl zice, la anul să căsătoresc, băi, greu le-a fi, băi, cât de dulce să privesc maestei până la anul. Dar și că nu-i loc la restaurant. Asta e o slăbiciune a vremii noastre. Dar să păstrezi aceeași seninătate, aceeași dulceață în vorbire, nu? Începem cu fir de argint și continuăm cu rafie. Mi-amintesc de un caz, un frate bolnav, așa nu mai putea sta, nu m-a așezut, problemă de respirație. Și la boală este obositor să tot toci. Și soția lui spune, dar ce drag, eu vorbesc mult. Și el așa că vorbea cu, scotea vorbele așa cu pauză, știi, nu putea. Vorba nu, eu știam ce vreau să spun, dar n-avea mai să împing vorba. Zice, nu, dragă, numai de când te scol până te culci. Asta urechile mele au auzit. Da, urechile mele au auzit, m-a vorba de el auzit de când se scol până se culc. Zice, în proverbe că dacă picură strașina într-una, apoi zice că îți vine să te muți. Că spune în proverbe 11:22, dacă e frumoasă și fără minte, cum e? E vorba de anexe. Gospodărește. Da. La rândul ei, și ea a fost cucerită de felul în care el vorbea. Nu doar de felul cum arăta, așa că înalt, frumos. Cum zice Ioan într-o poezie. Spune în capitolul 5, versetul 6. Înnebuneam când îmi vorbea. Versetul 8. Sunt bolnavă de dragostea lui. Este un limbaj destul de interesant aici, dar e foarte important cum vorbește un bărbat. Știți cum a vorbit Boaz către Rut și a zis, ia, vorbele tale merg la inima slujnicei tale. Cu limba poți vindeca sau cu limba poți răni, tot mereu. E
În mod special o femeie are nevoie de finețe. Mulți bărbați își fac femeile dure din limbaj, din felul în care se comportă cu ele. Dar Dumnezeu ce Solomon, că a făcut pe oameni fără prihan. Dar felul în care noi ne comportăm îl amprentează pe celălalt. Să ne dea bunul Dumnezeu har, să ne putem aprecia în mod pozitiv, reciproc. Amin? Trec la o doua idee. Deci spuneam de apreciere fizică, de apreciere spirituală. Și rămânând tot în cartea Cântarea Cântărilor, vă citesc din capitolul 4, scrie de la versetul 12, ești o grădină închisă, soră mireasă. Un izvor închis, o fântână pecetruită, versetul 15, o fântână, un izvor, așa. Capitolul 7 cu 13, hai și 12, dizi dimineață ne vă duce la vii să vedem dacă am mugurit via, dacă s-a deschis floarea, dacă am florit rodiile, acolo îți voi da dragostea mea. Mandragorile își răspândesc mirosul și deasupra ușii avem tot felul de roade bune, noi și vechi, care pentru tine, iubitule, le-am păstrat. Și în 5 cu 4 cu 16 spune partea finală, să intre iubitul meu în grădina lui și să mănânce din roadele ei alese. Samuel și Lorena, din cât vă știm noi, s-au spocăit și în grădina voastră n-a umblat nimeni și a să mănânce. De acum, fiecare să mănânce din grădina celuilalt și se va vedea ce ai păstrat tu pentru el și respectiv tu pentru ea. Pentru că în viața de familie sunt anumite însușiri, valori, dimensiuni ale vieții care sunt numai pentru celălalt, nu pentru străini. Oferim și părinților cinstea, slujirea noastră în biserică, munca noastră în societate, le dăm și la copii ce le se cuvine, dar sunt multe dimensiuni ale vieții care se consumă numai unul pentru celălalt. Și acolo se vede ce ai acumulat și ce ai pe parcurs. Citeam undeva despre un poet care era foarte lăudat în societate. Poate să aibă cineva valor, să se dăruiască, dar acasă să fie atât de sărac. Ce păstrezi pentru soțul tău în grădina vieții tale? Ce ai special pentru el, pentru soția ta? Acele vorbe de care spuneam, care nu poți să le dai altcuiva. Acea tandrețe, bunăvoința, dragoste în toate dimensiunile ei, nu poți să o dai altcuiva decât celui de lângă tine. Și ca unul care am avut și apoi n-am avut și iar am pricep cu atât mai mult ce înseamnă dimensiunea asta a vieții de familie. Biblia merge până acolo încât spune că asta este o taină. Adică Dumnezeu a ascuns ceva în ceea ce se consumă în viața de familie, în perspectiva noastră a relației cu Dumnezeu, a mântuirii prin Domnul Iisus Hristos. Și vă îndemn să ne cercetăm ce dăm și ce nu dăm și ce am mai putea să dăm celuilalt de lângă noi. Și un ultim aspect și închei. Vedeți, trăim într-o lume foarte imorală. Ca unul care sunt implicat în consiliere, nu doar în mărturisiri care se aud în biserică, din afară, oameni care scriu sau așa mai departe, ne sună, în mod special la familiile tinere, datorită internetului, este foarte multă stricăciune. Și internetul, cum știți, ia parte din minte. Parte ia curvia, dar internetul ia cu supradoză. Și poți trăi o viață fără să se afle, fără să se știe. Poate îngăduie Dumnezeu să se descopere, dar sunt fapte care nu se descopere numai la judecat. Bărbați tineri, care poate au scris vreun rând, două la altcineva. Poate n-au scris niciodată, se tem să scrie, sau le este rușine, se tem că e păcat, dar în mintea lor au apreciat vreo altă femeie. Că poate altul a avut sânii, nu știu cum, îi apreciază pe soția ta. Tu ce oferi pentru ea?
Scrie aici, poate nu chiar acesta înțelesul de bază, dar o iau și așa, spune-mi 5 cu 13 cu 9, după ce a auzit celelalte femei cum îl descrie, e grozav, nu e altul. Și ce are iubitul tău mai mult decât altul? 6 cu 1, unde s-a dus iubitul tău, cea mai frumoasă dintre femei? Să-l căutăm și noi împreună cu tine. Adică sunt femei care ar vrea să atenteze la viața soțului tău. Da, relația asta e familie, spune 1 Corinteni, capitolul 7, în pricina corviei fiecare să aibă nevasta lui și ești ferit, n-ai nicio treabă și îl protejești pe celălalt. Dar nu doar așa de ochii lumii, ci cum spunea Domnul, nici măcar să nu privești, că te faci vinovat. Dar spune ea în 6 cu 3, eu sunt a iubitului meu și iubitul meu este al meu. Avem noi relația noastră, ceilalți se înop cu 7 sau câte acolo. Apele cele mari nu pot să stingă dragostea, dar omul toate averile în casa lui pentru dragoste n-ar avea decât dispreț. Nu se permite niciodată unui alt bărbat să-ți facă apreciere. Îl trimiți acasă. Niciodată altă femeie nu o să te încânte câte vreme, va fi ca în Proverbe 5 cu 15 la 20. Să fii îmbătat de dragostea soției tale. Să-l privești pe soțul tău cu toată admirația. Să ai tot timpul pentru el oferte noi. Așa, secrete, momente, surpriză, plăcut. Nu o viață care te-ai obosit. A, trebuie să-l suporte. Păi nu tărâi crucea după tine, că e grea. Ia-o în brațe, frumos, așa. Mai este o soră undeva mai. O cerut sfat, nu-i pocăite de mult și spune la soțul ei, crucea mea. Da, poate că e mai... Cum avea un frate, o vorbă, nu-i rău, mă, dai ca el. Cu specificul lui. Recapitulez și mă opresc aici. Nu fiți gârciți, că viața e așa de scurtă. Apreciază-l pe celălalt. Măi, dacă nu-i frumoasă spinarea, că e gârbovit, băi, măcar picioarele și drepte, laudele astea. Dacă n-are atât de multe în aspectul fizic, găsește ceva din punct de vedere sufletesc. Și dacă fiecare vrea să acumuleze, să aibă ceva pentru celălalt tot timpul, ceva proaspăt, ceva plăcut, va fi și motivat și are ce să aprecieze celălalt. Atât valori fizice, valori sufletești, valori spirituale, care sunt unice, unidirecționale. Și în felul acesta nu vom fi ispitiți, nu vom avea probleme cu ispitele din afară. Nu. Nu se va deschide nimeni ușa acasă, pentru că tu ești încântat de ceea ce este în casă. Și închei spunându-vă că felul în care îl privești pe celălalt, că așa am pus titlul la început, cine este pentru tine, rezultă din aceste cuvinte, din întreg comportament, dar și din apelative. Zice în 5 cu versetul 2, ea spune, preiubitul meu, scumpo, porumbițo, neprihănito, iubitu, preiubitu. Și puteți să adăugați multe altele. Și dovedițile. Luptați-vă să fiți, să fim așa. Doamne, ajută! Și să vă ajute Domnul și vouă!